Bine ați venit la noi. Doamne ajută. La mulți ani. Bine ați venit. Bine v-am găsit. Gospodarii ce ne sunt gazde astăzi sunt gata să ne arate din secretele bucătăriei moldovenești. Bagă aici, tată. Și mă ham pe la Uite, bă, spate. parcă ai fi doctor chirurg, bă, frate. Mai ușor, să nu fiu ciomul. Să stai cu omul. Și ca să treacă mai ușor peste tracul filmării, cei doi moldoveni își împart rolurile. Unul meșter măcelar, iar altul ucenic de ocazie. Neluțu, Cum procedăm? uite ia, eu am să te învăț să facem un cărnaț la topor, din piept de porc se face și din pulpă din carne de porc de asta, de la fasonări, de la pulpă de porc, de la spate, Carne la de lucru, piciorul cum îi din zici. față, da. Dăm la topor, ei se numesc cărnaț la topor, că uite, îmi trebuie și un topor. Uite, Că așa se face, așa iese făcea toporul acolo. bunicul meu și m-a învățat și la taică mi-am văzut și este mult mai gustos și mai bun decât ăla la carnea tocată. Bucățele astea de carne, scoatem șoriciul de pe el, scoatem coasta, bătem la Tăiat mai rund. tăiet mărunt bucăți așa mari de 3-4 cm și un cuțit îmi trebuie acum să mergem să luăm ca să începem să scoatem de aici și să pregătim pentru tocat. Ia, ține de acolo. Deci curățăm osul la maxim. Da. Strângem cureaua. La mine este de unde, dar la tine îți iese gheb în spate. Cârnatul ăsta la topor este pe cale de dispariție în bucătăriile modernizate. Nu neapărat din cauza uitării rețetei, dar mai ales a lenei. Lenea e cu coană mari, care n-are din mâncare. Ăsta e un cârnaț foarte, foarte gustos și foarte căutat. Foarte puțină lume îl mai face pentru că este migălos, îți ia mult timp. Este mult mai ușor când pui la mașină electrică și pac, pac, pac ai tocat și alta e când să stai și să lucrezi la mână. Cum se făcea înainte. Da. Vezi bine că rețeta asta nu numai că e rară, dar și un pic periculoasă. Și nu oricine se poate încumeta să mânuiască toporul. Dar nu, ia și tu lecție aici, tată, că așa eram ca tine când învățam. Uite, așa se face. Și astea-s bucățele. Ai grijă la degete. Mai facem o dată așa. Uite, băiatul. Ăsta e cărnăciorul la topor. Cam gata cu asta. După topor se trece la cuțit. Carnea slabă se mărunțește cu cuțitul cât să intre bine pe gaura mașinii de tocat. Dar nu toată ajunge însă la tocat, ci doar cât să lege bucățile trase la topor într-o compoziție. Tocăm 1 kg, 1 kg jumate ca să lege compoziția, că așa dacă pui carnea simplă nu se prinde în cărnaț, nu se leagă și băgăm și facem ca un brat, cum zic ăștia. Ia, să dau plica deoparte. Să nu se Da, mata, nu cânți? Eu cânt și eu după. Mulți ani, Mulți ani. Tu dacă tot te uiți la mine, poți să apuci să cureți niște usturoi. Usturoi, da. Să facem un mușdei, să batem la chisăliță. Pune-mă la muncă, nu mă ține degeaba, că... Păi nu te țin numai de vorbă, te mai pun și la treabă. Da, Mănelu, acolo trebuie, pentru carnea care o avem, ne trebuie vreo 5-6 căciulii de usturoi. Aici avem niște piper alb cu sare și punem... Condimente. Au, ce frumos miroase. Da, mă, uite și. Așa, E fără conservanță asta, nu? fără de unde conservant stat. Asta e sarea, conservantul lor. Și slănina, și te apuci matale, după ce termine aia, ca să-ți intre, știi cum îi zicea unul, că stăia la mână, știi? Și îi zicea bătrânul, ce ai pățit, m-am tăiat, ți-o intrat meseria în sânge. Așa și tu, ca să-ți intri meseria în sânge, să înveți rețeta, Ce trebuie să fac, Slănina? te apuci după asta, o tai așa, bucata asta, o scoți de pe șorici și o tai cu bulețe mici, ca să o amestecăm cu cărnița, că e numai macră. Și trebuie și un pic de slăninuță. Uite cum sunt bucățelele astea, vezi? Da. O leacă de carne, o leacă de slăninuță. Slăninuța aia la foc stopești și cu condimentul dă un gust deosebit. Hai, are și fă tu aici, ia? Eu să mă ocup de Slănina. Da, uite, trage deoparte, hai să-ți arăt. Șoriciul, să știi că e tare moale, tai mai puțin trebuie. Asta o punem la fum.
Acum întoarce invers și scoate șoriciul. Că ăsta e porc de casă, uite ce slană, ce șorici galben frumos are. Trage de el că se jupoaie. Vezi? Uite ce faci. Toate cu șmecherii se fac. Și să vezi că e și moale. Auzi ce moale. Asta slănina trebuie o idee mai micuță. Uite așa. Înțelegi, matale? Uite așa, dacă nu mă pricep, nu mă pricep. Păi, și eu puneam astea mari, dar stopesc mai greu după asta. Și trebuie bucățele mai mici. Asta e, tată, e ceva bun, migălos, orice e bun, se face cu muncă. Colesterolul cum se duce acolo. Îi dai un pic de pălincă și n-are nimic. Și scade colesterolul. Când eram ca ei, ajutam tot așa la curățat, mă punea la muncile astea mai ușoare. Mă punea la curățat usturoiul, la șters astea, la spălat. La pus câte o țuică și la afumat, stăteam la pândă. Să nu scăp focul, că ea având grăsimea asta, se topește când se încinge. Ai niște lemn, esență tare? De fapt, este. Ai lemnișoare acolo. Să băgăm acolo și să începem să încingem o leacă, că cuptorul trebuie să fie, afumătoarea trebuie să fie încinsă. Apoi chiar am să mă duc eu să prind focul după ce termin slănina? După ce termin slănina, poți să te duci. Meșterul trece la cea mai însemnată operațiune în facerea cârnatului la topor. L-a amestecat, frământat și descântat amestecurile de cărnuri. Și asta de acum băgăm bucăți de carne de astea mari, care vin, știi? Și vin bucățile astea mari, care se umple și trebuie să strângem, uite bucățele, vezi? Eu mă duc să aprind focul. Poți să te duci să aprinzi focul și să încingi și cuptorul. Nu băgăm mâna în foc, dar tare credem că amestecul ăsta o avea și secretele sale nespuse. Că nu întâmplător, tocmai amu și-o găsi meșterul să-și trimită ucenicul la afumătoare. Focul de afumătoare nu se face din orice surcele, din fiece lemn. Secretele focului de afumătoare sunt știute până și de ucenicul nostru de ocazie. Și cu lemn de prun, dacă îi pun, îi dă un gust foarte bun. Cârnații fără usturoi sunt ca nunta fără lăutari. Amestecul de condimente și piper, înecate în mușdei de usturoi, este preparat de ucenic sub ochii vigilenți ai meșterului măcelar. Trage acolo, tată. Trage cu mâna. Asta trebuie mestecat foarte bine. Se malaxează vreo 20 de minute, se amestecă așa. Ca să lege, da? Să lege, să iasă toate condimentele, să amestece. Uite, mai pun un pic de piper cu nucușoară, cu sare. Am pregătit aici. Ai, ce frumos miroase. Dă un pic de apă. Aici, te rog. Apă de la Manarca. Apă de izvor. Gata. Uite ce frumos se amestecă acum. Uite așa, Neluțu, vezi ce frumos arată combinația asta dintre carne și bucățele de slăninuță? Ultima parte a frământatului cărnii cu mustul de condimente este lungă și ține de măestrie. Aici totul se face la ochi, după ce ai învățat ori furat de la alți meseriași, ori din bătrâni. Fără rețete stas, fără norme de fabricație, doar după pofta, gustul și inima măcelarului. Gust? Este că e bun? Amestecul-i gata, așa că meșter și ucenic trec la operațiunea de război culinar. Pușcatul cârnatului. Asta e pușca de cârnat, aici se bagă în plutură. Se trage mațul aici așa. Ăsta e maț de porc. Opa! Îl umplem frumos și îl facem la metru. Da? Leagă-l aici la gură, uite așa. Ca să iasă aerul de aici. Scoate aerul, dă-i așa frumos. Uite ce fain se vede carnea. Bucăți de carne și cu slăninuță se vede frumos prin el. Așa. Și ăsta
Asta e o pereche, că ei sunt cam la 1 metru. E cam prea lung, trebuie să-l facem în trie ăsta. Să-l facem în 3, că la tine e fumătoare. Da, e mai jos și ajunge la foc. Păi îl facem, uite așa. Vezi ce frumos se vede? Nelu, bucățele de carne prin el și cu slăninuță. Hai să vezi la Să afumat. vedem în burtă cum este ăsta. Gata. Ce ești el? De acum cârnații sunt gata de fum. 3-4 ore,